Bună dimineața! Bună dimineața! Am ajuns în Bratislava. Am pornit de la cazare cu autobuzele și am ajuns în centru. Acum suntem în fața Palatului Prezidențial, care îl vedeți aici. Și avem aici în față o statuie foarte interesantă, globul pământesc cu mulți porumbei. Și suntem în centru vechi, mai avem un pic de mers și ajungem și la castel, cetate. Nu, ăsta nu e chiar centru vechi. Mai avem un pic și ajungem în centru vechi, unde este castelul din Bratislava. Aici peste drum avem o biserică. Și acesta din față este drumul care duce spre castel. Și urcăm spre castel. Am ajuns la o porțiune cu scări. Am ajuns aproape de zidul cetății. Este aici o poartă de intrare în cetate. Avem în față o hartă. O hartă și un fel de bastion. Hai să vedem harta ce ne arată. Castle Hill, Bratislava. E destul de mare castelul, dar vedem ce facem înăuntru. Și am trecut de zidul castelului. Câțiva pași și ajungem în curte. Și suntem în curtea castelului. Suntem în curte, ne apropiem de una din intrări. Aici sunt clădirile principale, cum am văzut pe hartă. Avem aici o intrare laterală. Aici avem o Baroque Garden. Sunt grădinile în stil baroc. Interesant. Deci ăsta este în spatele palatului. Foarte frumos. Sculpturi minunate. Stilul baroc. Și nici nu simțiți ce bine miroase a verdeață. Plantele astea, gărdulețul, florile, totul miroase a verde, proaspăt. Acolo e palatul cu un turn,
cu încă un tur și jos grădinile. Am ieșit pe această poartă, aici e palatul și mergem mai departe pe alee. Am preluat ștafeta. Shani fotografiază, eu filmez. Să vedem ce iese. Nu poți decât să te bucuri că ești în locuri atât de frumoase și eu, sinceră să fiu, mă bucur la maxim. Mergem spre intrarea principală a palatului. Da, clar. Acolo sus e intrarea principală. Și aici, din câte văd, e poarta de intrare în palat. Și aici e marea intrare în palat. Asta este palatul și poarta principală de intrare. Trebuie să-mi recuperez și partenerul, că habar n-am unde a ajuns. Uite, palatul. Palatul din față. Și am intrat în palatul din Bratislava. E superb. Uitați ce frumos sunt pereții, de-aia vorbesc în șoaptă să nu mă audă nimeni. E ok, e fain, e mișto. O oglindă în capăt. Am coborât în subsol. Aici este o expoziție dedicată celților din Bratislava. Avem harta, aici o mică descriere a celților și rămășițe. Suntem în încăperea cu rămășițele celților de pe vremea romanilor. Aici avem monede de pe vremea romană. Stați să vă arăt că nu se vede de Shani. Aici sunt monede. Și din nou monede. Monede, stați că din spate vin aici. Astea sunt interesante, ce groase sunt. Ioi, ar trebui să vorbesc un pic mai tare, că poate nu se aude nimic. Atât de groase și nu sunt perfect rotunde. Arată foarte bine și așa arată pereții. Din perioada Imperiului Roman. Oh, ce statuie mare avem aici! Ave Cezar. Ok, hai să vedem aici. Niște rămășițe de ziduri. Ok. Aoleu, se mișcă aici pereții. Și acum urcăm la etajul 1. Aici sunt pereții aceia ce vi-am arătat la început, oglinzile în cele două capete. Deci am ajuns la etajul 1. Suntem în capela din palat, unde avem o urcă frumoasă. Acolo este și un pian, pictură pe perete. Pe perete avem roată mai multe picturi mici. Suntem la etajul 2 și aici avem sala rezistenței, The Hall of Resistance, uniforme vechi. Vă prezint așa în mare sala.
Da, aici trebuie să vă arăt ce frumos se vede capela de unde am venit. Pictura aceasta a fost realizată între 1769 1772, exact. Acolo e pianul, orga și continui aici. Tot felul de aparate. Nu mă pricep, dar cred că e mitralieră și medalii din război. Deci aici stăteau domnițele și admirau Dunărea și orașul, una din porțile de intrare în palat și împrejurimile. Aici e celălalt geam, e esplanada castelului, e porta principală de intrare. Cum ziceam, în față Dunărea și se vede o parte din oraș. Deci urcăm mai departe în turn. Îți gemulețele astea multe. Uite, aici ai scrijelit în perete 1939. Deci, încă un nivel intermediar. Văd că avem de urcat destul de multe. Sunt curioasă la ce înălțime ajungem. Sunt aici. Mai avem. Ohoho! Deci avem prea mult de urcat, ne vedem sus. No, am ajuns în sfârșit sus. Am urcat ceva. Nu știu câte scări, dar multe. Ioi! Ce frumos se vede de aici! Orașul, uite aici acoperișurile palatului și în spate orașul. Cu clădiri vechi și noi, cu multe poduri peste Dunăre. Acolo au fost scările. Acum ne învârtim aici roată. Pe roată sunt geamuri pe unde vezi afară și Șani vă arată așa scurt câte o imagine de la fiecare geam. Da, ne împărtim roata. Aici sunt multe clădiri cu multă verdeață în jur. Acolo în spate văd un cartier plin de blocuri foarte mari. Și mergem mai departe. Deci și partea asta am văzut-o, că este exact în dreptul intrării principale. Și acum coborâm pe partea mai interesantă. Sunt scările în spirală, înguste, foarte înguste. Și aici am ajuns de unde am plecat. Și am coborât din turn și am ajuns în sălile cu pictori. Sunt toți pictori slovaci, dar sunt din perioade destul de îndepărtate. Am văzut și din 1700 picturi. Aici în spate avem pe perete și niște sculpturi drăguțe. Și am ajuns la etajul 4 și uite ce ne așteaptă, o surpriză. E istoria scuterelor Vespa din 1964. În 1946 aici. 55, 57. Cel mai vechi scooter e cel din dreapta, din 1946.
Asta și e rată de rezervare. Vespa 98 de centimetri cubi. Și uite aici frumusețea de scutere. Și culori frumoase. Astea sunt mai noi. Începe anul să crească din 62. Ăsta e din 62. ...67, cel roșu. Asta deja e din 77. Ce portocaliu! Asta e Vespa Rally. Cu ăsta merg și la raliuri. Ăsta e din 70. Vespa Piaggio. Ăsta e nou, 1994. Deja. Și ultima? Stai să vedem, ăsta e tare mare. Vespa 2014. Oi, oi, oi. Vespa 3000 GTS. Stai că vine. Și aici avem două scutere, astea sunt moderne, noi. Da, e 2024. Asta de ultimul model și celălalt cu rost de teren și aia Ăsta deja e de anul ăsta. din Ăsta e 2025. ultimul model. 2025. Ioi, ce mare-i! Ce faine! Deci aici avem iarăși o Vespa mai veche, e din 1951. Ce arcuri are! Fii atent! Și o șa E interesant. sănătoasă. Și asta, Acesta văd că e ăsta nou. Ceva de călătorit, care are multe bagaje. Și e nou, e din 2020. Frumos. Mergem spre ieșire. Am ieșit pe partea principală, în față e statuia și orașul. Am ieșit prin a doua poartă laterală. Aici e palatul cu intrarea principală și acum mergem un pic să vedem o curte interioară. De fapt nu interioară, e așa în lateral, dar aparține tot de palat. Și aici văd că mai are intrare castelul. Da, acolo, uite, acolo în față unde zici tu, aia este poarta de intrare în curtea castelului. Noi am fost mai înainte în castel și aici e o curte interioară. De aici se vede și castelul, mare și frumos. Aici în dreapta sunt două cafenele. Na bine, cafenele mai găsești pe aici colo. Casă cafe. Și cam atât e curtea aceasta. În fața noastră, peste Dunăre, se află cel mai lung pod cu cabluri de oțel. cabluri de oțel și în mijloc este un turn, în vârful căruia este un OZN, de unde ai o panoramă asupra întregului oraș.
Și am ieșit de la palat și acum am pornit spre centrul vechi al orașului, unde vrem să vizităm și o catedrală, dar vă spun eu despre ea când ajungem acolo. Aici sunt niște scări și văd că tot așa e drumul pietruit, ca și în orice cetate veche. Hai să vedem unde ne poartă pașii. Deci, ne îndreptăm spre Catedrala Sfântul Martin. Aici văd un zid vechi, interesant. Cândva era interesant. Și încolo trebuie să fie catedrala. Deci mergem mai departe aici pe străduțele acestea spre catedrală. Și aici a apărut catedrala. Mergem roată să vedem unde e intrarea. Acolo sus pe deal este Palatul. palatul unde a aici este Și am ieșit aici din catedrală. Așa. Și am ajuns pe o stradă pietonală, cred, cu clădiri vechi. Și cred că o să continuăm pe strada asta. Am părăsit catedrala și suntem în centrul vechi. Ne plimbăm pe străduțele acestea, foarte turistice, unde vine un grup masiv. Aici terase, multe terase, clădiri frumoase, vechi. Aici e ca și în centrul vechi din București. Terasă lângă terasă. Și acum ne îndreptăm spre poarta lui Mihail. Și ne continuăm traseul pe pietonala asta din centru istoric. Și am ajuns în față la poarta lui Mihail. Văd un tunel, un turn albastru, interesant. Ajungem acolo și vedem. Suveniruri foarte multe, în stânga și în dreapta, terase. Nu e foarte cald afară, dar lumea e foarte dezbrăcată. Suflă un pic vântul. Și uite, se poate să ieși în torn. Am văzut. Nu știu dacă nu e prea târziu, da, vedem, încercăm.
E numai 4 fără 10. Deci în față avem poarta lui Mihail, care este o poartă din timpul fortificațiilor orașului din anii 1300. Înăuntru se găsește un muzeu de arme și de sus este o panoramă, priveliște panoramică. Ne apropiem să vedem cum poate arăta o poartă din anii 1300. Cum poate arăta? Vedem acum. Deci o poartă, nu e un tunel lung, e o poartă sub acest turn. Și se continuă drumul pietonal. Și am ajuns aici într-o piață, micuță, interesantă. Avem aici o biserică, acolo cred că altă biserică. Vă arătăm, vechi. da, clădiri vechi, frumoase. Și am trecut aici printr-un hol, holul unei clădiri și am ajuns în altă piațetă, unde este o clădire superbă. Dacă am continuat tot așa, din piațetă în piațetă, tot clădiri din acestea vechi, frumoase și renovate găsim. Da, au foarte multe clădiri cu multe statui. Și acum vrem să vi-l prezentăm pe Cumil, o statuie de bronz neconvențională care reprezintă un muncitor de la canalizare care stă și spionează trecătorii. Aici lumea își face poze cu el. E o atracție turistică din Bratislava. Suntem tot în centrul vechi. Sunt o grămadă de străduțe din acestea. Parcă nu se mai termină niciodată, oricât am merge tot în străduțe din astea mici dăm. Și cum el rămâne aici, noi plecăm. E și indicatori aici. Numai acum am observat. Man at Work. Și am ajuns la dalele muzicale. Hai să vă arăt cum cântă. Eu o să sar pe ele și ele cântă. Eu cred că ar fi de ajuns, că după aia ai febră musculară. Am terminat. Și lângă dalele muzicale este și statuia de piatră din pisică, de pisică. Ce că e foarte... E foarte cunoscută, nu știu de ce, dar e cunoscută. E foarte cunoscută pisica asta, dar nu știu pentru ce. Artă modernă. Bună dimineața! Bună dimineața!
Acum suntem înainte de plecare și mă uitam pe fereastră să văd vremea și să vă arăt și preveliștea din camera noastră. Și am adunat tot și suntem gata de drum. Din păcate azi ajungem acasă. Se termină concediul. Dar vara numai cum începe. Deci părăsim cazarea, o ultimă imagine. Asta a fost cazarea noastră. Bye bye Bratislava! Acum vreau să vă arăt un pic și împrejurimile. Gata. Door locked. Aici, în față, clădirea următoare este o saună cu o mică grădină. Aici pe scări urci la etaj unde mai sunt 2 camere. Aici avem un spațiu de fumat. Și să vă arăt în față, este un bar foarte frumos. Foarte frumos amenajat aici. Terasă unde poți fuma. Înăuntru este barul. Aici grădina micuță unde stau cei care stau la sauna. Și în spate avem curtea. O băncuță unde se poate sta la aer curat, unde se poate fuma și poarta pe unde ieșim. Și suntem pe centura ocolitoare a Bratislavei, ne îndreptăm spre Budapesta. Este foarte mare orașul Bratislava. Și am ajuns la frontiera dintre Slovacia și Ungaria. Aici este vama și acum traversăm liber. Gata. Tiruri pe dreapta, pe stânga. Și acum suntem pe centura Budapestei. De vreo 10 km venim tot pe centură și ocolim tot orașul. E la fel ca și autostrada. De aici ne vom îndrepta spre Oradea. Și, din păcate, pe o vreme foarte ploioasă, ne apropiem de vama Artand, fosta vamă, deci ne apropiem de granița cu România și în curând vom intra în România. Trecem imediat. Artand, asta este partea maghiară. E pustiu, nu-i nimeni, pace și liniște, frig, 7 grade afară. Aici e zona între cele 2 țări. Și suntem la vama Borș. Nici aici nu e nimeni, pace și liniște.
Putem trece în sfârșit liberi. Și am ajuns în țară. Și aici cam slabă mișcarea, că nu mai sunt cozi, să aștepte lumea la coadă, să traverseze și totul merge lin și frumos. Se lasă seara peste drumuri, e întuneric, afară plouă, 7 grade, am părăsit Oradea, ne îndreptăm spre casă și cu acestea ar cam trebui să încheiem vlogul. Și vă salutăm și vă așteptăm într-un nou vlog, într-o nouă experiență, să sperăm la fel de interesantă. Ne bucurăm că ne-ați urmărit și vă așteptăm cu drag să urmăriți și următoarele noastre escapade. Salut!